In the roundabout, take the second exit. Plecăm din Nelson astăzi. Continue on the current road. Mergem la un lac între munți, un gorj, Silvia, zi în română. Defileu. După asta o să mergem la un oraș minier părăsit, un fel de uricani al lor. Mai întâi însă ne-am oprit la lacul Rotoiti, un lac plin de viață. Păstră, virațe, lebede. Cei mai bizari însă au fost câțiva țipari. Când zic câțiva, mă refer la aproape 100. Și noi avem ceva asemănător în țară, numai că la noi e plin de mici și fum. Bine, și micii sunt buni, dar e plin de mici, fum, aglomerație, îngrămădeală, pe când aici au Department of Conservation care ține chestiile astea sub control. Nu poți să construiești lângă lacuri ce vrei tu și cum vrei tu. Și de asta tot e păstrat, curat și îngrijit. Silvia, tu ce părere ai? Tu vrei micii? Eu nu mănânc mici, dar un cotlet. Acolo undeva, în depărtare, este un mic ponton de unde poți să faci diving. Bine, nu scuba diving, ci poți să te arunci de pe ponton în apă. 8 metri adâncimea acolo. Mai departe, drumul ne-a dus spre Buller Gorge, un defileu croit printre munți. Upper Buller Gorge. Adică defileul Bullerului de sus. Trei caserole cu struguri mai târziu, am ajuns pe un drum șerpuit, lat de o singură bandă, într-un loc nelocuit de zeci de ani. Suntem La Waiuta. în mijlocul nicăieri, practic. Asta a fost un oraș minier. Cam așa o să ajungă orașele noastre miniere. La începutul secolului 20, ce nu era absolut nimic, și pentru că atunci erau disperați după aur, au făcut un oraș aici, de acolo, și era numai case. Și un punct de informare, câteva pancarte cu poze alb-negru care să-ți dea o idee cum arăta orașul. Liniștea în care se auzeau doar insectele și păsările ascundea trecutul furtunos al minei. Clădită în 1905 și a atins apogeul populației în anii 30. 601 locuitori veniți atât din Australia cât și din Italia sau fosta Iugoslavie. La vremea lui, orașul era cel mai divers etnic din Noua Zeelandă. Prăbușirea minei în 1951 a dus la dispariția bruscă a populației, care a plecat în alte țări, Waiuta devenind astfel un oraș fantomă. Mergem înspre Kaikoura, e chiar la ocean, pe coasta de est. Am uitat să zicem ieri că Riften se numește orașul luminii din cauza minei. Era un oraș foarte bogat la vremea respectivă și a fost primul oraș iluminat electric din emisfera sudică. Acum suntem undeva la râul Boyle. Aici se unesc câteva râuri în partea aia, de pe acolo, și e un loc drăguț pentru o pauză. Am ajuns la un pod pe care scrie maximum load one person. Așa că, Silvia, o să mergi tu prima, ok?
Am fost deja. Da, a fost deja. Asta e filmarea acum. Ia cum am mers. Următoarea oprire pe traseu a fost la Hanmer Springs, unde Silvia a avut de ales între a merge la spa sau la un petting zoo. Am 2 punguțe de mâncare pentru animăluțe și acum mergem să le dăm. După alpaca am trecut pe la niște găini supradimensionate. Iar apoi la fratele lor mai mic, pasărea emu. Am găsit și câteva specii tradițional românești. Ultimele boabe le-am dat tot la țarcul cu lame și alpace. Am ajuns în Kaikoura. Au tot felul de activități legate de animăluțele marine. Poți să vezi albatros, poți să noți cu delfini, poți să, dacă nu ți-e frig, cu foci, poți să vezi balene. Ceea ce nu aveam cum să ratăm. De ce e Kaikoura unul dintre cele mai bune locuri din lume pentru a vedea balene? Pentru că, foarte aproape de țărm, se află o cădere abruptă tare de apă cu adâncime de peste 1000 de metri. Ăsta e locul propice în care se hrănesc cașaloții, balenele cu dinți. Dacă la început excursia a fost lină, cum am ieșit în larg, valuri de 2-3 metri înălțime au început să legene zdravul barca. Până să dăm de balene, ne-a ieșit în cale un grup de delfini. Mai întâi i-am văzut de la depărtare, apoi din ce în ce mai aproape. Într-un final și-a făcut apariția și un cașalot, care avea cam 14 metri lungime. Ca să vă faceți o idee, atât de mari sunt dinții. Cașaloții se hrănesc prin scufundarea la adâncime enorme de peste 600 de metri. Petrec acolo 45 de minute, apoi se ridică iar la suprafață pentru cam un sfert de oră. Când au tras destul aer în piept, se scufundă din nou. There he goes. He's going to drop that head, arch his back, take your photos now. Wow. Au și o colonie de foci la care poți veni pur și simplu cu mașina și cum ne-am dat jos din mașină am și văzut o focă tolănită. La nici 3 minute de unde am lăsat mașina, am ajuns practic la foci acasă. Ne-am plimbat o oră pe aici. Nici nu mi-am dat seama cum a trecut timp. În spatele nostru este un ascult de măscul de la plajă, ajung până la 200 de kilograme și spre deosebire de femele au grăsimea în partea de sus a corpului. La final de traseu am ajuns în vârful unei stânci de unde am văzut cu adevărat cât de multe foci zăceau la soare. 77, 78, 79.
în episodul următor din Far From Home. Ne întâlnim cu cel mai mic dintre pinguini, ne plouă lângă un lac, dar la final soarele luminează Mount Cook.